Bună lume și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Mă numesc Headhunter. Numele meu adevărat este Andrei. Mă numesc Headhunter și o să pun un episod pe acest canal. Deci o să fac Minecraft, tanki online, CSGO, chiar mape de Minecraft. Deci o să jucăm pe o nouă rundă. O să ne punem numele Headhunter XP, pentru că așa ne numim. Game mode survival, bonus chest off, allow chest, vedeți, fără game mode și porcării, ca să nu spuneți că, uitați, face cu create new world. Deci ne-a dat doar bonus chest și generate structures. Ok, deci am creat un nou episod. Haideți să începem o lume foarte. Dacă vă place, puteți lăsa un like. Dacă nu vă place, nu lăsați dislike. Nu vreau. Deci așteptăm să se construiască noua lume. Cam așa. Am mai încercat să mă apuc de vlog, de gaming, de... de obicei, nu știu. Știu că haterul spune, ai 13 ani și te apuci de Minecraft și nu știu ce, am 13 jumătate de fapt. Să vedem unde ne-a dat. Păi ne-a dat oi. Perfect. Ne-a dat niște topoare. Dacă vreți să știți ce textură folosesc, lăsați în descriere întrebări. Așa, deci o să luăm toțele, că e criza mondială. Și ce o luăm, că suntem barosan, glumeam. Nu scot calar. Așa. Întâi o să... Uitați ce textură frumoasă. Doar priviți cât de detaliat și frumos este lemnul. O să vă las descrierea, o să vă las link-ul la textura mea în descriere. Deci o să luăm acum lemn. Asta e copac de la Ikea, cum să cadă, e imposibil. Așa. Și o să omorâm niște oi. Wow! Ce e aici? Fier! Wow! Asta e incredibil. Nu te cred. Deci cea mai tare chestie ever. Am găsit exact de unde ne-am spawnat, am găsit fier. Incredibil de perfect. O să mai tăiem niște copaci. Așa, ca să putem să ne facem o casă foarte incredibiloasă. Dacă o folosesc un cuvânt mai prostesc, nu vă supărați. Avem și cave aici. Perfect. Man, avem și lac. Suntem lângă mare. Asta o să fie tare. Mai sunt oi? Parcă mai erau oi pe aici. Așa știu. Mai este una pe aici. Ne facem direct un pat. Perfect. Ne mai trebuie încă 4 bucăți de lână. Așa, mă scuzați oilor. Dacă fac un păcat, să mă ierte Dumnezeu. Așa, deci o să rupem aceste... Rupem, ce călăm. O să omorâm toate oile, pentru că suntem neam din Hitler și trebuie să ducem tradiția mai departe. Glumeam. Toporul deja s-a consumat, serios. Mai trebuia să fie o pe tine te las de sămânță. Glumeam, nu vă las pe niciuna. Omoară-le! Wow, bitch, get out the way! Ceva gen când te pixeli pe Minecraft, stai să mori. Oi, dar eu trebuie să strâng lână. Nu fugiți de teroarea lui Headhunter. Headhunter, vânătorul de capete sau de lână. Că trebuie să mai dau în tine. Trebuie să consumat și pickaxe-ul, perfect. O să dăm cu mâna. Cred că o să dureze vreo 3 ani, dar mă scuzați. Gata, am strâns 8 bucăți de lână, ne este de ajuns. Acum dacă ne-am pierdut de cave, suntem morți. Deci dacă m-am pierdut de cave, știu că eram pe lângă mare. Aici, cred. Aici este lacul, da. Mă speriam puțin. Nu, serios, chiar mă speriam. Ce avem aici? Nisip. O să luăm și puțin nisip. Stai că nu mai putem respira. Așa, deci... Acum vreau să ne ducem să vedem dacă chiar suntem lângă mare. Dacă
suntem lângă mare, o să ne facem o pensiune numită Mamaia lui Headhunter. Tam, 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 tam. Uitați ce am găsit aici. Incredibil, vaci. Perfect. O să ne facem o casă de vis. O casă chiar de vis. Deci, cam acesta a fost episodul. Poate o să-mi pun un skin. Sigur. Adică, stai, cum se punea skin-ul? Nu ne-am mai pus de mult un skin. O să găsesc o metodă în care să-mi pun un skin. Deci, ne revedem data viitoare. Vă salut!